Vremea a ținut cu organizatorii, astfel că foarte multă lume a venit la Telega pentru a simți gustul real al unei mari sărbători. Este un târg tradițional, care tradiția este de peste 100 de ani. Data de 8 noiembrie nu se schimbă niciodată, indiferent cum este vremea, și bună și rea, acest târg își urmează cursul normal. De aici încolo sperăm ca afluența de vizitatori să fie din ce în ce mai mare. Anul trecut am avut aproape la 5.000 de vizitatori cu local nici cu cât. Dimineața a fost rezervată cumpărăturilor, mai ales că oamenii au avut de unde să aleagă. Ce ați cumpărat? Niște pastramă, cașcavea, niște caș și urtă. Cum vi se par prețurile? Ca la fel ca acum una. Deci nu... Acceptare. Nu sunt acceptați. Nu s-au mărit, precum se spune, că s-au mărit. Da. Din punctul meu de vedere. Ce părere aveți despre târgul de toamnă de la Telega? De totdeauna a fost frumos și din ce în ce mai spectaculos. După amiază s-a trecut la lucruri mai serioase pe scena amenajată, urcând reprezentanți de seamă ai politicii prahovene, Mircea Cosma, Mircea Roșca și Grațiela Gavrilescu. O să-l invit pe doamna deputat Grațiela Gavrilescu, de pe același colegiu, care o să fie acompaniată și de doamna David, consilier județean, pe același colegiu. Avem candidat pe colegiul 3 deputați, pe doamna Grațiela Gavrilescu, o doamnă pe care eu o stimez, o apreciez și s-a luptat pentru dumneavoastră trup și suflet, în condițiile în care a trebuit să fie în opoziție. Vreau să vă gândiți cum va arăta Grațiela Gavrilescu în calitate de deputat, cu un guvern solid, cu un prim-ministru puternic, echilibrat și, de ce nu, cu un președinte care să-i pese de țara asta. O zi frumoasă de toamnă, cei care locuiesc astăzi la Telega o merită. Și merită să spunem la mulți ani tuturor celor care poartă numele de Sfinți Mihail și Gavril. Și, într-adevăr, Dumnezeu arată că acești locuitori de fiecare dată au parte de vreme frumoasă când sunt zilele toamnei la Telega. Și cred că este un semn bun. Seara a fost rezervată, așa cum era firesc, distracției, muzica, dansul și focul de artificii de la final, completând tabloul unei zile frumoase de noiembrie la Telega.